Vă salut, bine v-am regăsit! În acest videoclip vreau să vă prezint o soluție bio pe care o folosesc cu succes atât în grădină cât și în solar. Mi-a fost recomandată de o cunoștință care mi-a spus folosește această soluție și o să vezi randament foarte bun, în special la roșii noi o folosim. În acest videoclip vreau să vă prezint și dumneavoastră despre ce soluție este vorba. Dacă tot am curățat căpșunii, astăzi o să și fertilizez căpșunii cu această soluție. Cu această soluție se pot fertiliza inclusiv căpșunii, nu mai mult de 3 fertilizări pe sezon. Despre ce soluție este vorba? Este vorba despre soluția cu drojdie. Se poate folosi atât drojdie uscată cât și drojdie proaspătă. În această rețetă eu folosesc drojdie proaspătă. Mi-am pregătit aici un bol. O să vă arăt rețeta pentru 1 litru de soluție. În sticlă mi-am pregătit 1 litru de apă, să fie apă călie la temperatura camerei, iar în sticluța cea mică mi-am pregătit apă puțin călduță pentru a dizolva mai repede drojdia. Pentru început pregătim bolul, desfacem drojdia, cum am menționat. Pentru această rețetă se folosește 50 de grame de drojdie proaspătă. O desfacem și o punem în acest bol. Încercăm să o facem cât mai măruntă. Cum am menționat, în această sticluță am pus apă puțin călduță. Am uitat să menționez. Se poate pune 100 de grame de zahăr pentru ca drojdile să se activeze mai repede. De data aceasta nu o să folosesc zahăr. Pun apă călduță peste drojdie. Așa. Aproximativ 200 de mililitri de apă. Iar acum, cu o lingură, o să amestecăm foarte bine pentru ca drojdile să se activeze. Această soluție, cum am menționat, o folosesc de câțiva ani, cu randament foarte bun, dar cum am menționat, nu mai mult de 3-4 fertilizări pe sezon. Inclusiv la roșii, noi folosim de 3 ori soluția cu drojdie. Drojdia s-a dizolvat, iar acum o lăsăm pentru minim 30 de minute să se activeze. O lăsăm la acest bol, o să revin după aproximativ 30 de minute. Au trecut cele 30 de minute, drojdile s-au activat, tot timpul trebuie lăsat ca drojdia să se activeze, să facă aceste bule. Această soluție, cum am menționat, de 50 de grame de drojdie proaspătă este pentru 1 litru de apă. În această sticlă am 1 litru de apă la temperatura camerei. Pun pâlnia și o să pun drojdia. Iar acum punem căpăcelul și se agită foarte bine. Această sticlă o să o las din nou pentru aproximativ 10-20 de minute și pe urmă o să vă arăt cum fac diluția. Au trecut
aproximativ 15 minute. Între timp mi-am pregătit într-o găleată 5 litri de apă la temperatura camerei și aceasta. Și acum o să fac diluția. Practic, acest litru de soluție cu drojdie o să o combin cu 5 litri de apă. Deci, din 50 de grame de drojdie proaspătă, la final mi-a rezultat 6 litri de îngrășământ, de soluție cu care o să fertilizez în această perioadă căpșunii. Mergem să fertilizăm căpșunii, să vă arăt și ce cantitate folosesc la căpșuni, după ce am curățat, bineînțeles. Am ajuns în mica mea plantație de căpșuni. Mai amestec încă o dată această soluție. Cum am menționat, după ce am curățat căpșunii de tot ce înseamnă uscat, după ce i-am rărit, urmează să le aplic prima fertilizare cu această soluție pe bază de drojdie. Ca și cantitate folosesc acest păhărel de 250 de mililitri. Practic el are 230, umplut o să aibă undeva la 250 de ml de soluție. Maxim 3 fertilizări pe an cu drojdie se folosește. Și fertilizarea începe încă de la început, ca drojdia să-și facă efectul. Ajută planta să se dezvolte mult mai armonios, să formeze rădăcini viguroase, să fructifice. Deci la fiecare pun câte 250 de ml. La prima am pus puțin mai mult, că m-am luat cu dumneavoastră la vorbă. Deci un păhărel de 250 de ml la fiecare plântuță. Eu o să continui să fertilizez căpșunii. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Încercați soluția cu drojdie, măcar ca și test, pe câteva plante, să vedeți dacă aveți rezultate. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal și vă place ceea ce postez, nu uitați să vă abonați. Mă ajută bineînțeles un like, un coment, o distribuire. Până data viitoare vă doresc roade bogate și o după-amiază cât mai plăcută. La revedere!